În perioada 8-10 octombrie 2010, cele mai frecvente cazuri înregistrate la unitatea de primire a urgențelor a Spitalului Județean de Urgență din Zalău au fost plăgile, fracturile, traumatismele entorsele, în număr de 90. Se remarcă la acest sfârșit de săptămână o creștere semnificativă a cazurilor de afecțiuni respiratorii, în număr de 46, cu 19 mai multe față de weekendul trecut. De asemenea, la acest sfârșit de săptămână poate fi remarcată o descreștere a cazurilor de hipertensiune arterială, înregistrându-se 21 de cazuri, cu 13 mai puțină față de aceeași perioadă a săptămânii trecute. Din totalul de 334 cazuri tratate la unitatea de primire a urgențelor, a fost necesară spitalizarea unui număr de 74 de persoane.